până la 9. Vă spuneam mai devreme de meciul dintre FCSB și Lazio, care are loc în această seară pe Național Arena de la ora 22. Dar este singurul meci pe care îl urmărim astăzi. Dar ce mai urmărim, Cosovana? Urmărim foarte mult tenis, o super performanță din partea tenisului românesc feminin. La turneul de la Doha, 4 din 16 jucătoare sunt românce: Monica Niculescu, Sorana Cârstea, Simona Halep și Mihaela Buzărnescu, și toate joacă astăzi pentru un loc în sferturi. Felicitări fetelor, le ținem pumnii și o să le urmărim cu interes, cu siguranță. Și toate, uite, au meciuri grele. Sorana Cârstea cu Garbine Muguruza, Simona Halep cu Sevastova, Monica Niculescu joacă împotriva lui Caroline Wozniacki și Mihaela Buzărnescu. Aici, uite, vezi, o să-mi dea mie Julia George Goerges. E un franțuzesc cu... Gorj, da. Este de la Gorj? Juliana de la Gorj. Asta e. E locul 10, da, fă beauty ei. Stai să vezi cum ajungea pe locul. Dar nu, mă, ce ai, Mihaela Buzărnescu trebuie să câștige. Și nu numai, în afară de tenis, mai avem ceva sport românesc astăzi. Măi, Băxfane, explicăm tu că știi că le-am pus sportul. Păi, se spune, dar nu știu exact. Cu Stania, cu Bobu, nu știu exact care cum. Este vorba despre Raluca Strămăturaru. Ea a obținut cea mai bună performanță românească la Jocurile Olimpice de iarnă din ultimii 24 de ani. A obținut locul 7 în proba de sanie. Și va concura astăzi în proba de ștafetă pe echipe. Adică aleargă pe ce? Să-și dea ștafeta? Tot pe stanie sau pe patine sau... Până anul e la orice mă și ștafeta. Și după aia se pleacă mai departe. De ce? Asta credeai ștafeta pe stanie? Tot pe sanie. Ah, ce tare! Da. La Pyeongchang. La Pyeongchang. Unde să facem noi, că uite, problema noastră e că noi nu avem unde să facem pe sanie, așa că nu avem foarte mult pentru organizat. Păi mergem pe un... Da, într-adevăr nu avem. Avem și noi, din câte mi-amintesc, erau... Uite, scooterul și uite, stai să dau cartela. Aia cazul care a venit. Ia cartela, că eu repar puțin ceasul. Exact, pentru că somnul din timpul zilei, domnule, chiar și în Parlament, îmbunătățește funcțiile cognitive, dacă îmi dați voie să vorbesc așa, deși nu se cade la un radio comercial. Timpul de reacție, memoria pe termen scurt, dar și starea de spirit. Medicii susțin că este cel mai bun remediu pentru a putea combate somnolența, iar oamenii celebri precum Napoleon Bonaparte, Albert Einstein, Winston Churchill, că nu l-am amintit, Leonardo da Vinci sau John Fitzgerald Kennedy, aveau acest bun obicei. La noi e un prost obicei, dormitul în papucii statului. Și asta e foarte adevărat și odihnitor, destul de bun somnul ăsta. Dar te-am auzit adineauri cu unul, Churchill. Ăsta a fost preot de la Church? Nu, doamne, ăsta, cum să spun eu, ăsta a luat o decizie foarte importantă. Bombardăm orașul ăsta, lăsăm pe nemți să bombardeze orașul ăsta tot și să distrugă tot orașul, sau dacă nu, află că am dat de coduri că avem probleme. El a șeruit bombe. Da. A fost un prim-ministru al Marii Britanii și laureat al Premiului Nobel pentru literatură, Winston Churchill. Și tot să fie laureat al Premiului Nobel pentru pace. Da, apropo de război, cel de al doilea. Oricum, somnul de scurtă durată este cel mai bun mod de a combate oboseala. Dar că dormi, te odihnești. Fantastic, n-aș fi crezut lucrul ăsta. Acum depinde de la om la om. E ca la telefoanele mobile, ca la acumulator la baterii. Face diferența amperajul. Sunt oameni care dorm o oră și se trezesc odihniți ca și când ar fi dormit 4-5. Alții dorm 4-5 ore și se trezesc mai obosiți decât s-au culcat la amiază. Așa că, fiecare alege. Un pui de somn de 10 minute reduce întotdeauna oboseala și ajută la energizarea organismului într-un timp foarte, foarte scurt. Un pui de somn după amiază ajută la îmbunătățirea memoriei și ajută la stocarea informațiilor acumulate în timpul zilei, iar somnul în timpul zilei previne epuizarea mentală și ajută la combaterea somnolenței. Toate astea sunt lucruri pe care le conștientizează multinaționalele din România, care pentru angajați au amenajat camere speciale unde să poată să se retragă în liniște pentru a trage un pui de somn și a fi mai productiv după trezire. Atunci, voi de ce tot strigați, la noi deșteptarea?
Cine strigă? Voi de dimineață. Eu ți-am spus, lasă-i să doarmă. Liniștit. Ia beau și 45 de minute. Mai dormiți încă că mai aveți timp. Da, auzi, noi avem o canapea frumoasă aici. Știi, fiecare producție media e cu hepilica. Măruțul are pe aia cu flori, cu laleaua țigăncii. Acolo Cosmin doarme. Cosmin când vine la 9:30. Cu e liberă, că n-a venit colegul Cosmin, ne putem întinde puțin, ne stăm la o șuetă, poate și ațipim. Într-adevăr, un mod de retragere și de regenerare a energiilor. Hai să mai vorbim și între noi, Ștefane, că mai mult vorbim la radio între noi, nu știu, lumea a început să ne cunoască mult prea bine și s-ar putea la un moment dat să se folosească de faptul că ne știu toate dedesubturile. Da, și ne dăm în bileag la radio de dimineață cu toată sinceritatea noastră radiofonică. Rămâneți cu noi în continuare, dragi prieteni, că mai avem multe de zis. Românul are multe de zis, dar mai puține de făcut. Am crezut că spui ca să fie cu rimă, rămâneți cu noi în continuare, noi ne retragem la culcare. Da, important voi să rămâneți, dragi prieteni, asta e cel mai important lucru. Corect, apa trece, ascultătorul rămâne. Să fie o bună dimineață, Nicu, ia mai sculați, măi, flăcăi, hăi, ne scrie el Nicu. Hăi, Simeon Borșa, poate aveți voie să-l dați pe post. Pe cine, măi, Simeon? Ia să vedem aici. Ce ne-ai trimis tu ca să dăm pe post? Nu e ceva filmuleț cu bani? Poftim, românule mai votează, zice aici la postarea lui Simon. Trebuie să o ascultăm înainte să o difuzăm pe post. Mulțumim foarte, foarte mult, Daniela, bună dimineața. Nicolae Urs ne trimite și el un mesaj. Frumos, ski la Olimpiadă. Vedem exact filmarea imediat mai pe larg. Mulțumim frumos, Nicolae Urs. Călin Farca și Minerva Simona, bună dimineața, mulțumim frumos pentru poze, mesaje și așa mai departe. Să rămână la Doamne, strângeri de mâini bărbătești la Domnul. Numai bine, revenim în câteva minute. The Mountains și Ina, nota de plată urmează. This is #1 hit music station. Okay. My station. Hi. Hello. Hello. Impulse. Ai bani la tine? Bani? Da, pentru nota de plată. Am ceva. Depinde și ce s-a consumat. Se consumă Mountains și Ina, nota de plată la uzina de dume. Iartă-mă, dragă, iar și-am dat-o în bară. Dacă aș fi supererou, m-ar chema omul greșeală. Se întâmplă tot mai des, să nu-mi înțelegi mesajul. Cuvintele mele îți strică machiajul, dar pe obrajii tăi se preleg dezamăgiri. Me ține strâns, dar deja ațele sunt prea subțiri. Lasă trecutul în trecut și nu întreba de ce. Sorry, dar nu s-o devină că să după sodie. Ai devenit alergic, că ți-o spun atât de des la fraza de serviciu. Iartă-mă, te iubesc, comandă orice vrei. Durerea e bancnota și lasă-mă pe mine să achi pentru ambineta. Pentru tot ce nu mi-ai spus, pentru ce n-ai auzit, pentru nopțile în care ai spus că vei și n-ai venit, pentru mii de zâmbete pe care nu le-am zâmbit, pentru tot ce n-ai făcut, astăzi vei plăti. Toate nopțile, vinul și mesajele, insomniile. Toate nopțile, vinul și mesajele, insomniile. Buzele de sare, zâmbete de sărbători, lacrimile tale nu mă cred ușor. Sunt acționar majoritar pe toată durerea ta și astăzi mă așteaptă o excursie plină. Aș vrea să mă întorc în timp, înainte de scuze și de să fac din nou la ușa ta și să-ți spun toate ciunile de rău. Pentru tot ce nu mi-ai spus, pentru
și mesajele din somnile. Vinul și mesajele sau ce zicea? Vinul și mesajele. Vinul și mesajele, da? Toate, da. Am înțeles, că nu știa dacă e vorba despre vin sau nu în toată povestea asta. Păi nu mi explic altfel obsesia unora de a trimite an de an aceleași SMS-uri de Crăciun. Probabil o fac după multe sticle de vin consum. Mesajele de genul fie ca Sfintele Sărbători. Fie. Cred că de la Roșu. Prea mult, Am prea văzut mult. că și voi pe aici pe acolo. Na. M-am văzut cu vin roșu pe aici pe acolo, v-am văzut eu. A, da, nu-i cu paharul, nene, nu cu sticla și nu trimite mesaje miez de noapte, fie ca Sfintele Sărbătorile, adică. Fie. Da, are pare un contract minuscul pe lângă vedetele de la Nike.